Domnul Claudiu Marian Moldoveanu s-a născut la data de 27 ianuarie 1971 în Codlea, județul Brașov. A lucrat ca lutier și sculptor în lemn. În urma unui accident, din luna noiembrie anului 2018, este nevăzător complet. Urmează un lung șir de căutări, de întrebări fără răspuns. Susținut de despărțământul Astra, dr. Nicolae Căliman, în august 2020 începe să descopere modelarea lutului. Într-o colaborare amplă, cu încurajarea și sprijinul total al despărțământului, pregătesc prima expoziție personală cu lucrări de ceramică realizate de artistul Claudiu Marian Moldoveanu. A fost o perioadă plină de provocări, cu momente de cumpână, dar și cu satisfacții imense oferite de fiecare creație finalizată. Este un proiect unic, determinat de viziunea de perspectivă a despărțământului și de viziunea artistică a creatorului, îngemânată într-un crez și o atitudine pozitivă. Mesajul dorit a fi transmis vizitatorului se poate rezuma astfel. Să fii bucuria de a fi, pentru că ești tu, cel al cărui nume e un bumerang al vieții, un ornic ce nu stă niciodată, o prezență ce poate să spună oricând da și acel da să fie pentru noi o aripă. Să știi că poți să comunici printr-un gest în care să inviți sufletul lutului. Să știi să fii slab și tare, dar mai ales tare, pentru că ești alături de milioane de oameni ca tine, pândiți de boli, de moarte și de slăbiciuni care împreună devin un lanț de munți. Ce frenezie să porți această explozie a nemuritorului artist hrănit cu inepuizabila rază a zorilor. Ce minune să fii decapitat de ghilotina luminii și să renaști mereu din cenușa nopții cu ochii limpezi ce s-au trezit singuri cu mult înaintea noastră. Ne bucurăm tare mult că avem o expoziție nouă în cadrul Muzeului Tradițiilor Codlene. Este o expoziție intitulată Revenire la viață, un titlu sugestiv, nu? În care vom prezenta lucrările în ceramică a artistului plastic codlean Claudiu Moldovean. Îi mulțumim domnului Dragoș Mircea, reprezentantul despărțământului Astra Codlea, că ne-a oferit prilejul să găzduim această expoziție aici. Vă invităm așadar să ne urmăriți în număr cât mai mare și sperăm că pe viitor să avem cât mai multe expoziții la noi în muzeu. Vă așteptăm! Bună ziua și bine v-am găsit din partea autorității publice locale, Rișcău Gheorghe, sunt viceprimarul. Ne bucurăm ca în Muzeul Tradițiilor Codlene să începem cu această expoziție a unui fiu al Codlei, al urbei noastre, un domn care încearcă să vină cu o primă expoziție în fața dumneavoastră. Îi mulțumim pe această cale și le mulțumim pe această cale și prietenilor noștri de la despărțământul Astra Codlea. Vă mulțumim și așteptăm toți cei care își doresc să își expună în Muzeul Tradițiilor Codlene tot ceea ce consideră ei că este artă și este bine venită. Mulțumim! Aș începe cu un mesaj biblic care spune că nebănuite sunt căile Domnului. Și totodată vreau să amintesc o chestie, că niciodată nu e târziu să începi o nouă activitate în viață, având în vedere că fiecare din noi ne naștem cu anumite valențe, cu anumite talente. Sunt pictori care au început să picteze la vârsta de 30 de ani, 40 de ani. Privind creația domnului Moldoveanu, vreau să cred că este un nou început. Văzând parcursul lui de la acum în această expoziție, de la niște forme mai primare, cum a evoluat la arta asta, deci ornamentală, mă bucur realizarea de atenția cu care el realizează aceste mici detalii de frunzulițe, flori, atât de minuțios și atât de cu atâta patimă, că deci nu-mi rămâne decât să-l admir și mă mai repet, poate încă o dată, eu îl văd realizând opere mult mai importante și mult mai elaborate. Mult succes mai departe în tot ceea ce face el ca artist. Bine ai venit, Claudiu, la noi, la muzeu, la Muzeul Tradițiilor Codlene. Ne bucurăm tare că ai expus lucrările tale. Aș vrea să te întreb ce te-a determinat
să realizezi aceste lucrări? M-am pus într-o poziție în care trebuia să fac ceva. Ascultând într-o zi la televizor viața lui Beethoven, când a rămas el fără auz și a compus ultimele lui simfonii, mi-a dat un punct de sclipire. Am zis, da, dacă el a compus fără să audă, ce-ar fi ca și Claudiu să se apuce să lucreze fără să vadă? Pentru că și Beethoven avea pârghile cunoștinței, cunoștințelor muzicale, așa aveam și eu pârghile cunoștințelor legate de sculptură, de artă. Am zis, bun, am bagajul de cunoștințe, acum e timpul să pun în aplicație. Mi-a trebuit multe ore și mii de ore ca să mă gândesc ce voi face. M-am agățat până la ultimul fier de paia în jen ca să mă apuc. Impulsionat de mai multe persoane, am trecut la treabă. În viziunea mea, vedeam lucrurile ca și sculptor văzător. Dar, de fapt, când am pus mâna pe lut, am zis, da, voi face niște statui monumentale, frumoase. Când am pus mâna pe lut și am simțit cu adevărat ce înseamnă volumetrie, simțul tactil, coordonarea mâinilor, a minții, de fapt, toate în această sferă se lega pur și simplu răbdarea. Și am zis, da, trebuie să învățăm răbdare. Mă gândeam că voi trece de la un nivel inferior direct sus, la etajul 10. A zis, nu, coboară și ia toți de la început, de la zero. Și așa am început de la grupa mică, pregătitoare, să încep să lucrez. Apropo de începuturi, scuză-mă că te întrerup, am văzut acolo o lucrare, prima ta lucrare din expoziție, se cheamă chiar Începuturi. Da. Este... De ce Începuturi? Este începutul revenirii mele la viață. Este prima lucrare care am simțit o fericire incredibilă, că am realizat prima mea lucrare. Am început să simt și cu sufletul și cu mâinile. Și toată ființa mea simțea ce înseamnă formă. Și am zis, da, trebuie să merg mai departe. Cortina vieții, când se deschide și când se închide, ei care știe, conurile de brad înseamnă viață, pădure. Și ieși spre, dacă vă uitați în lucrare, sunt legate cu niște munți care brazii înseamnă viață. Și de aceea am făcut și acele conuri de brad, făcând și instrumente muzicale legate de molid. Și undeva la mijloc, între acea deschidere frumoasă de tapaj, există, am realizat o floare de crin în măsura mea, cum am vizualizat-o mental și tactil, în care, de fapt, acolo este dragostea de familie a mea, care m-a ajutat teribil de mult și sunt alături. Da, într-adevăr, lucrările sunt impresionante, sunt 29 la număr. Cât timp ți-a luat să realizezi aceste lucrări? Da. Prima lucrare m-am apucat la începutul lui august. Anul trecut? Anul trecut. Timpul de așezare a fost de un an și 8 luni și după aceea impulsul acesta, forța aceasta cu prima lucrare, gândindu-mă, am zis, da, bolovanul acela al
al situației mele, a neputinței vizuale, am transformat-o în voință. Am zis, da, ăsta-i drumul spre ascensiune. Pur și simplu a început să curgă din interior și să însuflețesc aceste lucrări cu o parte din mine. Să radieze acea lumină ieșită din interior către exterior. Aș vrea să închei rugându-ne să ne spui despre lucrarea cea mai importantă, poate, vis de lumină aflată în spatele nostru. Da. E un lucru care mi este aproape de neimaginat. Nimeni, sau doar soția mea și cei mai apropiați ai mei știu de acest lucru. Într-o după-amiază, stând în pat, într-o viziune, într-un vis de lumină, pur și simplu o explozie de lumină, mi-a zis, Claudiu, trebuie să faci această lucrare. Așa am realizat-o. A doua zi dimineața m-am trezit. Să știți că mă uimeam și mă minunam cu mâinile mele merg peste acest chip incredibil, realizată în 12 ore, aproape în continuu. A fost chiar vis de lumină. Și am zis, da, mă și reprezintă, dar peste acei ochi există un vis de lumină. Da. Mai pot spune câte ceva despre artistul Claudiu Moldoveanu? Da. Asta, eu zic că e un început de drum care îmi dă acea forță și acea poftă de viață să lucrez, să lucrez zilnic, să mă bucur, chiar dacă nu văd. Lucrul cel mai minunat este că pot să-i fac pe alții să zâmbească și poate într-un colț al ochiului să le curgă o lacrimă pentru ceea ce se poate realiza. Am reușit să ating ceea ce pentru mine era de necrezut, imposibil. Ceea ce este peste capetele noastre, mai sus peste noi, care este Dumnezeu.